De când sunt aici, avem un singur joc în care nu am marcat, practic, și am avut niște ocazii cât casa la Pitești cu FC Argeș și la Mioveni, unde s-a jucat, în rest am marcat în toate jocurile, iar aici acasă, cred că sunt 8 sau 9 sau 7 jocuri cu mine, toate câștigate. Arătăm bine, bine de tot, aici în special, și iarăși am redevenit cea mai bună echipă pe anul ăsta, am trecut cu 3 puncte peste Cluj, iarăși e un lucru de remarcat și ne doream aceste 3 puncte pentru a rămâne în cursa asta. Eu doar la locul 1 mă gândesc. Eu mă gândesc doar la locul 1, cred că și jucătorii conștientizează ușor, ușor, nu văd nicio diferență. Dacă multă lume vede pe Rapid campioană, de ce n-ar vedea și pe CFR Cluj? Adică nu știu care ar fi motivul. Mulți vorbesc de Rapid favorită, campioană, dar noi suntem acolo și noi venim după seria asta și încerc în continuare să-mi conving jucătorii că nu există nicio diferență între noi și celelalte echipe. Poate la tradiție suntem mai bine noi și care s-ar putea să conteze până la urmă. Și la încredere și la formă. Nu, la formă am spus, am redevenit cea mai bună echipă, vedem ce face Cluj mâine, care este a doua ca formă după noi și urmează iarăși încă 8 jocuri, primul e la Craiova peste 2 săptămâni. Ne antrenăm bine, ne refacem bine, sper să vină și jucătorii de la loturi sănătoși și să obținem puncte în continuare.